Tu ai 9 ani și nu te faci niciodată pe tine. Vă spălați șapon pe păr, aveți acasă șapon? Nu, dar hai, merg pe la tambura, ne găsim și aducem acasă. Și noaptea ne facem bani, ne spălăm pe cap. Faceți voi baie săptămână? Niciodată. Niciodată. Da, unde faceți voi baie? La iarnă. La pârâu? Da. Și iarna când e rece afară? Nu facem. Nu faceți? Știți ce consistă asta? Da. Pastă de dinți. Periuță. Așa? Și cu pastă de dinți, nu? Luați periuța, puneți pastă. Vă spălați. Și vă spălați de dinți. Și înainte să ne pune la somn, ce facem? Ne spălăm din nou, pentru că toată ziua am mâncat, da? Toată ziua am vorbit, am discutat și s-o murdărit bunița noastră, așa? Da, și ne spălăm de seara. Ia spune tu mie, dacă tu aveai o periuță de dinți acasă și o pastă de dinți, aveai? Nu aveai. Te-ai spălat vreodată pe dinți? Deci, tu ai 9 ani și nu te-ai spălat niciodată. Suntem Asociația Misiunea în Generația de Mâine și unul din principalele noastre scopuri pe care le avem este acela de a educa. Astăzi suntem pe teren și desfășurăm campania Trup și Suflet Curat și încercăm să educăm pe latura sanitară. Suntem aici cu Madalin, are 9 ani și nu s-a spălat niciodată pe dinți. Astăzi el a luat o pastă de dinți și o pastă de dinți și îl vom învăța cum să folosească lucrul acesta. Care dintre voi știe să-mi spună ce înseamnă igienă, primește un premiu de la mine. Vă spălați șapon pe păr, aveți acasă șapon? Nu, dar hai, mergem pe la tambura, ne găsim și aducem acasă. Și noaptea ne facem bani, ne spălăm pe cap. Găsești la tamburon șampon? Dar tu cauți un tamburon? Da. Dar cum acolo în tabire? Mergi în tabiron? Și ce mai cauți în tabiron în afară de șampon? Ce de Dumnezeu să găsăm? Nu, cum e pentru voi sentimentul ăsta? Găsim haine, foarte rău. Erau? Da. Vă e rușine sau cum? E rău. Bianca, tu ce vrea să fii în viață, Bianca? Mergi la școală? Doctoriță. Tu vrei să fii doctoriță? Da. Tu chiar dacă acum cauți în tabiron, tu ți-ai dorit să fii doctoriță? Dar la cât timp, de exemplu, fac copiii baie? La săptămână. Atât în săptămână? Da. Și aveți cele necesare sau doar cu apă? Cu apă, ne punem în gard. Igiena este atunci când ai grijă de tine, de trupul tău, când te speli pe mâini, pe față, pe corp, când te speli pe dinți, când ai grijă de celelalte nevoi ale trupului. Un an și ceva a stat în cămin, dar bolnav în pat. Ea nu mergea pe picioarul, ceva, nimic. Și m-am rugat pentru ea și Dumnezeu să știi că a făcut. Uite ce minune a făcut. Am rămas din cauza de la plic paralizată. Dormeam după balcon. Acum sunt mai bine, merg bine pe drum. Mai ceva produse de igienă în casă? Suntem cu Magda și bunica ei, ei sunt acasă, 6 copii și locuiesc în această casă. Este o casă care aproape să se cade. Cum a fost iarna asta pentru voi? A fost frig, a fost tare frig.
frig, a fost de lemne, nu, nică, nu. Dar am încercat să mă ocup cu mâncă. Era frig șocul, era, era vai de capul nostru, era frig. Nu mai puteam de frig, nu știu unde ca să mă învălesc, era frig tare. Ce faci tu? Mergi în picioare. Tu mergi și tu? Dacă nu ții mâna și ceri un leu și oamenii poate te refuză, cum ți-ai mâna ta? După ce strângi bani, ce faci? Ia mâncare. Te duci tu și cumperi mâncare? Da. Voi în casă ceva produse de igienă aveți? Ce? Produse de igienă. Nu înțeleg. Adică de șampun, pasta de dinți, da, scuruță? De unde sunt? Ce nevoie aveți voi să faceți mai bani? Ce nevoie? În afară de casă. Apară de casă, nu pui apă. Apă. Dar fântâni nu sunt aici? Sunt copii desculți. Picioarele murdare, mâinile murdare, unghiile murdare și toate aceste lucruri ne arată, de fapt, un singur lucru, lipsa igienei. Asociația Misiunea în Generația de Mâine își propune să intre în viața acestor copii cu educație sanitară, produse de igienă și să-i ajute pentru a avea un trup și un suflet curat. Poți să donezi produse de igienă sau poți dona financiar cu specificația trup și suflet curat. Vă mulțumim frumos că veți alături de noi și împreună putem să schimbăm starea acestor copilași. Noi suntem astăzi la dumneavoastră în sat aici pentru că vrem să vorbim despre igienă și suntem într-o campanie despre igienă în care aducem produse de igienă la oameni. Șampon, săpun, pastă de dinți, prosoape, absorbante pentru femei și așa mai departe. Lucruri despre igienă, de care trupul nostru are nevoie. Spuneți dumneavoastră, cum reușiți cu lucrurile astea să faceți la copii? Cu baie la copii, văd că copiii... N-am unde să-i fac baie. O dată la cât timp le faceți baie? Fac la 3 zile, la 4 zile, ca să le spăl. Da. M-am uitat în casă, nu am văzut niciun produs de igienă. N-am nimic. Nimic. Doamna Lăcrămioara, când a fost ultima oară când ați fost la magazin sau și ați cumpărat produse de igienă? Șampon sau săpun? Ați fost rugat în viața asta să cumpărați? Să aveți grijă? Nu am cumpărat. Nu aveam bani, mamă. Dacă mă crezi să mă uit 3 lei în buzunar, le-am dat la fata să merge la școală. Si? Am intrat în casă la doamna Monica și din ce am povestit cu ea ne-a spus că ultimii 3 lei pe care i-a avut astăzi i-a dat la copilul la școală să aibă să își cumpere ceva de mâncare. Ea are 2 copii și stă în această cameră care o vedeți și dumneavoastră. Geamul este din plastic, are pus bandă pe lângă ca să nu intră fricul. Pe jos este lut, sobă nu mai este. Camera. Sunt condițiile acestea pe care le puteți vedea și dumneavoastră și dacă nu există un frigider în casa asta, dacă nu există un dulap cu haine pentru copii, cu atât mai mult nu există nici produse de igienă care să fie de folos pentru copii, cu care să se grijească copiii. Câte ani ai? Primul copil? Al treilea. Al treilea copil la capul de 10 ani. Păi, când la mine, ăsta și fata, a plecat. Cât are cel mai mare? Cel mai mare are 4 ani. La 13 ani ai născut-o. Așa ai? Da. Cum a fost experiența asta? Pentru mine era minunată. A fost rău. Astăzi copii care nu s-au spălat cu săptămânile sau chiar cu lunile și prin proiectul Trup și Suflet Curat dorim să ajungem la copiii României care nu au cele necesare pentru a avea o igienă
corectă a trupului. Te poți implica în proiectul Trup și Suflet Curat trimitând o donație către unul din conturile asociației MGM cu specificația Trup și Suflet Curat, sau poți trimite chiar la adresa site-ului nostru, poți trimite pachetele cu produse de igienă, începând de la șampon până la pastă de dinți, periuță și tot ceea ce considerați dumneavoastră că ar fi necesar unui copil din metrele defavorizate. Mulțumim că sunteți alături de noi! Ce înseamnă igiena sau nu? Nu știu ce înseamnă. Despre asta vorbim, despre asta este acest proiect. Sunt atât de mulți copii pe care am întâlnit astăzi, care habar nu aveau ce înseamnă acest cuvânt, cuvântul igienă. Pentru acești copii ne dorim din toată inima să facem ceva, să intervenim în dreptul lor și să ajutăm, să le dăm o șansă în educație, să îndrumăm către educație, către educație la școală, dar și către o educație sanitară, către o igienă corectă pentru fiecare copil.